Astăzi am primit o veste extraordinar de frumoasă. Liliana și Teo, concurenții din sezonul trecut, vor deveni părinți. Chiar dacă cei doi nu s-au căsătorit și doar s-au logodit în sezonul trecut, iar relația lor a trecut prin multe, cei doi vor deveni părinți pentru prima dată. Vestea a fost dată chiar de grupul de susținere al Lilianei. Aceasta în sezonul ei a avut un grup de susținere mare și anume Viperele Vesele. Acestea au anunțat oficial că Liliana este însărcinată. Toate acestea se întâmplă după ce cei doi au trecut printr-o încercare foarte grea. Acum câteva luni tatălui Teo a decedat. Mi-a părut foarte rău pentru ceea ce s-a întâmplat. Avea un tată destul de tânăr. Dar Dumnezeu i-a binecuvântat cu un copil care să le umple dorul și să le aline suferința. Așadar, chiar dacă multe persoane nu credeau în relația lor și că cei doi vor rezista pe viitor, se pare că aceștia și-au demonstrat iubirea și mă bucur foarte, foarte mult pentru ei.